v-am regăsit. Știați dumneavoastră că la editura Spandugino apare o serie de opere Virgil Nemoianu care îl readuc în prim plan pe acest profesor faimos, stabilit încă în anii 70 în America, un om care are acum 76 de ani, dacă nu mă înșel, și care este o forță redutabilă și în teoria literaturii, în istoria literară, în istoria mentalităților chiar. Este un bănățean, foarte mândru de bănățenismul său, este un tip conservator, votează numai cu Partidul Republican, i-au plăcut foarte mult Ronald Reagan, i-a plăcut foarte mult Miss Margaret Thatcher, este un om care este alergic la corectitudinea politică, la stângism, un om cu studii despre romantism și cu teorii care merg prin toate universitățile și sistemele academice din Europa și din America, un om care este fascinat de spațiul vienez, de Mittel Europa, în care intră și banatul nostru și care a dat studii de referință despre estetica, despre stilul mental istoric Biedermeier. Și exact cu această soliditate de Biedermeier cutreieră lumea și avem aici străini prin Europa, buimac pe 5 continente, volumul 3 din seria de opere, care este, vă spun, poate cel mai redutabil volum de turism cultural pe care îl avem noi de la, de la mersul în Italia al lui Duiliu Zanfirescu. Bate tot, bate și teritoriile lui Mircea Zaciu, bate chiar și drumurile lui Adrian Marinou la toate muzeile importate din Europa. Pentru că aici umblăm în țări care îi plac foarte mult, care sunt în prim plan, în afară de America, colindată stânga, dreapta, sus, jos, dar avem Anglia și Germania, țări chivernisite, țări care sunt foarte bine poziționate în istorie și avem niște drumuri mai picante, mai acide, mai țepoase în Spania, în Italia, deși Toscana, Florența îi place foarte mult, dar umblăm prin hotelul de mâna a doua, sunt observații despre etnopsihologie, despre turism, despre afaceri, despre lumea economică, plus un număr uriaș de pagini prin toate galeriile, muzeele de artă ale Europei. Trecem pe la Uffizi, pe la Pitti, pe la National Gallery, la Prado, la Rijksmuseum, în Amsterdam, la muzeul Van Gogh, peste tot, cu o cinste absolută. Ne spune că nu-i place Rubens, că nu-i place Picasso, dar îi place de Kandinsky. Sunt pagini de o profesionalitate a abordării istoriei artei uluitoare la un om care teoretic și practic se ocupă de text, de textualitate. Și sunt zeci de pagini în care se compară stiluri, școli de gândire. Catolicul fervent din Nemoianu merge în toate marile catedrale, se închină în fața fiecărei biserici și nu este loc, sătuc, cotlon în care să nu vadă biserica locului. Este atât de mustoasă, atât de substanțială, toată maniera lui de a merge și în anii 70, și 80, 90 și în anii 2000 până la 70 de ani, revede aceleași locuri și știe să pună în pagină istoria picturii, istoria propriu-zisă, literatura și istoria ideilor. Eu cred că astfel de turism poate sună și prost, minimalizant, dar este un turism cultural în care accentul cade pe cultural. În plus, avem oameni, capitole Vlad Georgescu, despre Michael Oakeshott, omul citește mereu în avion Hans Urs von Balthasar și geniul creștinismului Chateaubriand, pagini multe despre Negoițescu, Matei Călinescu, Augustin Doinaș, Paul Cornea, Nicolae Manolescu, Cristian Moraru și cele mai substanțiale pagini despre pictura flamandă. La revedere!